Bine ați venit la un Storytime cu Felix. Hei, bună! Avem o chestie interesantă pe care putem să vă spunem și tocmai de-aia m-am gândit să le iau pe Felix pentru că am făcut chestia asta împreună. Am fost la un dat la o înmormântare musulmană. Exact, nu ne așteptam să ajungem acolo, dar s-a întâmplat o chestie foarte interesantă și ne-am gândit să vă povestim pentru că la final concluzia a fost o lecție de viață foarte faină. Eram gen și cu Alex. Da, știu, eram cu Alex la McDonald's. Da. Dar am fost niciodată la moschee. Hai să mergem să vedem cum e. Te bagi, te bagi. Exact. Să facem ceva nou, da. Am căutat pe internet, parcă. Da? Am căutat o moschee, am găsit numărul cuiva de telefon unde gen era, cum se numește, preot sau... E un fel de corespondent unui preot, nu știu exact cum o să scriu, cred că se numește imam, dar nu sunt sigur. Da. Am sunat și a răspuns un domn. Da. Bună ziua! Bună ziua, suntem ăștia, vrem să vizităm o moschee, Să vă punem câteva întrebări despre religia dumneavoastră, dacă se poate. Ne-a întrebat dacă dorim cumva să facem vreun documentar sau așa. Și le-am spus că da, vrem să ne documentăm noi înșine, adică să fie pentru noi. Le-am zis că nu vrem să filmăm nimic, pur și simplu vrem să știm noi cum ar fi experiența respectivă. Am mers la moschee, în care dânsul se pregătea să plece și ne-a spus că dacă e să ne vedem a doua zi la ora 9 sau 8, ceva de genul. Imamul principal părea mai sceptic, asta mi se pare. Da, dar la început, da, a fost un pic sceptic. Da. Ce vreți? Da. Ce-i cu voi? Și ne-a făcut legătura cu Nasser. Nasser a fost tipul care ne-a ajutat și ne-a, zicem așa, călăuzit din punctul ăsta de vedere. Ne-a chemat să mergem duminică la o slujbă, să vedem cum ar fi. Da. Și nu aveam nicio așteptare. A fost cu totul altceva. Tu ai condus. Da. Religia musulmană presupune separarea femeilor de bărbați în anumite ceremonii și anumite ritualuri. Și ok, respectăm chestia asta. Noi eram pe atunci cu fosta mea și eram pe modul de ok, avem voie, n-avem voie, cum e faza. Noi trei aveam foarte puține informații. Și la un dat a ieșit Nasser de la slujba pe care o încheiaseră. Și din ce mi-aduc aminte ne-a spus așa: băieți, mergeți cu noi, dar o să vă spun mai întâi o chestie tristă. La noi se face o slujbă, dar numai că este o slujbă de înmormântare. Yes. Și aia a fost, și acum mi se face pielea găină, a fost o înmormântare a unui nou născut. Aproape nou născut, da. Da, a fost foarte wow. Noi ne gândeam să mergem, Andrei, sau să nu mergem? Ce facem? A fost foarte ciudat, pentru că inițial ne-a zis ceva de genul e înmormântarea unui copil. Deja noi eram pe modul de ok, e înmormântarea unui copil, deja o să fie dureros. Și după aia am venit, am văzut cum au ieșit cu un sicriu atâta, adică da, ne-a lovit rău de tot, nu ne așteptam să fie atât de mic. Da, a fost o chestie extrem de emoționantă să vezi chestia asta. Au ieșit oamenii cu sicriu, au pornit spre locul la cimitir și ne-a zis asta e adresa, dacă vreți veniți. Și ne-am zis că mergem. Da, ne-am pus de acord și am zis, hai frate, hai să facem și pe asta. Hai, dacă tot ne-am băgat în lucrul ăsta, hai să mergem până la capăt, să aflăm și noi despre cultura lor, da, exact. Slujba a fost în arabă, noi nu știam arabă, dar am stat cu minți și respectoși și încercam să observăm, să învățăm. Prima chestie care mi s-a părut foarte interesantă, ei ziceau amen. Mi-aduc aminte. Da. L-am întrebat după aia pe Nasser și zicea că ei doar islamul a pornit din creștinism și tocmai de aia s-au păstrat anumite lucruri, cum ar fi faza cu amen. Ei cred în același zeu, doar că îi spun Allah, noi Dumnezeu. Ei consideră că nu ai cum să ai o reprezentare a divinității, tocmai de aia nu au reprezentări ale profetului și ale Allah. De asta moscheele, spre diferență de biserici, au forme geometrice bine gândite, dar nicio reprezentare a unei fețe. Am învățat o chestie nouă, de exemplu, ei în fiecare mormânt când lasă o persoană, pun persoana cu capul către Mecca, dacă nu mă știu. Da. Păstrează tradiția fantastic de bine. Și este o chestie foarte ciudată și asta a fost una dintre primele concluzii pe care le-am avut. Noi speram să învățăm ceva, nu ne așteptam să vedem o înmormântare, nu ne așteptam să vedem înmormântarea unui copil. Dar partea cea mai interesantă a fost conexiunea umană, adică în orice religie ești, orice credință ai, în momentul în care vezi un tată care își îngravă un copil, te doare la fel de tare. Da, parcă te pui în locul lui, simți oarecum aceeași durere, fiindcă devii empatic
și simți durerea, se transmite și atunci ești acolo. Ce ai mai văzut tu care era similar? Da, ce mi-aduc aminte cu lumânări. Nu erau lumânări, dacă ți-aduce aminte. Și ne-a spus că pentru ei lumina este soarele. Ții minte? Ne-a spus că lumina este soarele, iar focul înseamnă iad. Și era o chestie, parcă cea mai puternică lumină e soarele. De ce ai încercat să o imiți cu ceva atât de slab cum ar fi flacăra unei lumânări? Soarele și stelele sunt mai puternice și... Da, într-adevăr asta a spus. Când se rugau, făceau chestia asta și asta era de curățare. Deci asta ce mi-a rămas mie imprimat, se curățau, știi? E ca și cum ne-am face noi o cruce, asta era la ei. Sincer, asta mi se pare cea mai interesantă chestie. Dacă ați fost vreodată la biserică, știți că... Sau nu, dacă ați fost de mai multe ori la biserică, știți că sunt niște tipare în liturghie, care preotul spune o chestie și credincioși să zic amin sau îi dau dreptate preotului. În cazul de față, Nasser spunea ceremonia, o spunea în arabă, nu înțelegeam nici un cuvânt, dar înțelegeam emoția pe care o transmitea. Și asta a fost o chestie care m-a șocat incredibil, pentru că mă așteptam să nu înțeleg nimic, dar nu mă așteptam să înțeleg emoția. Din ce mi-aduc aminte, mie unul mi-o transmita mai ales prin tăria cu care o spunea. De aș recomanda să studiați și voi, dacă o să aveți vreodată șansa să mergeți la o sinagogă, la o moschee, la orice alt locaș de cult decât cel ortodox, pentru că știu că România e predominant ortodoxă, o să vedeți cât de similari sunt oamenii ca specie și cât de mult avem nevoie de conexiunea cu celălalt și cu divinul sau cu ceva mai mare decât noi. O altă chestie foarte, foarte emoționantă ce a fost, când a venit tatăl pruncului ce a fost îngropat, a venit deci pe noi nu ne cunoștea. N-avea de unde să ne cunoască. Nu s-a povestit nimic de noi, pur și simplu. A venit și la noi și a început să ne pupe. La modul că am fost și noi acolo. Toată lumea a salutat tatăl într-un fel de ultim omagiu pentru slujba respectivă. Toți îi mulțumeau cumva lui sau îi dădeau lui gânduri bune și asta așa ne părea. Și noi, chiar dacă fuseserăm cum ar fi doar niște oameni care vorbiseră cu Nasser și niște străini absolut, nici nu aveam ce căuta acolo, basically. Nu eram nici familie, nici prieteni, nici cunoștință. Ne-a tratat cu respectul reciproc. Ca și ei lor. Adică ca și cum am fi de-ai lor. Cumva, da. Bine, a fost foarte fain că și noi am mers cu respect și cu condolențe sincere. Să și simțea din partea noastră, adică sincer să fiu acum, e și chestia asta când tu ca om poți să simți un alt om când se transmite, mai ales că eu sunt genul de persoană care simt omul de lângă mine și parcă preiau chestia asta de emoție și devine empatic, True. Și asta era, presupun că și la el, același lucru. Oricum sunt niște oameni, mai ales pe cei care i-am cunoscut, au fost niște oameni foarte calzi. Foarte multă lume din media, din TV, acum o să prezinte tot ce înseamnă străin ca un fel de amenințare pentru țară, dacă e conservativ sau conservatoare televiziunea. Noi tocmai de asta am făcut-o, ca să învățăm ceva nou despre niște oameni care reprezintă un număr incredibil de mare din populația lumii. Islamul este o religie foarte populară. Dacă o să vedeți la TV numai chestii gen atentate, probleme, situații, nu o să vedeți oamenii adevărați ca noi, ca voi. Oamenii sinceri, oamenii care își văd de viața lor, oamenii care au dragoste pentru comunitate, pentru familie, pentru valorile lor morale, cum aveți și voi de altfel. Și tocmai de asta vă recomand să vă băgați și voi, să vedeți ceva diferit, să învățați ceva nou. Valorile morale sunt aceleași. Ei au, pe partea asta de credință, e foarte puternică. Dacă ai observat, e extrem de puternică, adică se simte, se simțea cum se ruga din suflet, erau doar acolo. Da. Dacă ați învățat și voi ceva din storytime-ul ăsta, e perfect. Dacă nu, oricum o să vă recomandăm să învățați singuri, să vă documentați singuri. Niciodată să nu judecați o carte după coperți. Oricum, a fost o experiență foarte, foarte tare. Asta e lecția pe care voiam să vă las.
cunoașteți oameni diferiți ca să creșteți voi ca persoană. Și nu e mult să ascultați numai manele. E foarte important să vă informați despre orice, că e religie, Cultură muzicală. Cultură, exact. Cel mai important să te informezi înainte de a vorbi despre acel lucru. Sper că v-a plăcut, dacă nu, asta e. Uitați-vă la alte clipuri dacă vreți și până la episodul viitor, have fun! Like, subscribe, Andrei Xmas. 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 Exact. Like, subscribe, Andrei Xmas. Cheers!